Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod ne vom juca un nou joculeț foarte frumos cu zombie, în care, să zic așa, este o apocalipsa zombilor și tu trebuie să faci tot felul de misiuni. Și ce se întâmplă? Oh, nu, te rog, oh, se alarmează zombii. No. Și ceea ce este enervant, nu cred că o să fie acum, dar sunt aici niște câini zombie, deci nu vine să cred cum pot să fie câinii zombie, cum se zombifichează câinii sau ce naiba, câine tâmpit, câini tâmpiți, câini tâmpiți. Și vedeți, ăștia mor mult mai greu decât un om. Pentru că un om, un headshot și e gata, ai murit omul, dar că ăștia mor mai greu. Da, și am mai încercat să filmez odată acest episod, doar că nu mi-a prea ieșit, nu mi-a plăcut și l-am șters și... Oleu. Da, vă spun de pe acum că o să fie un episod normal. Da, pentru că eu așa am obișnuit să vă spun cam cât o să fie episodul de lung, pentru că îmi fac așa un pic de idee din cap și nu știu, o să fie de vreo 10... Între 10 și 15 minute, aoleu, alarmarea zombilor 2. Deci, între 5 și 8 minute este un episod scurt, între 10 și 15 este normal și cum a fost cel de raft, care v-a plăcut destul de mult, este episod mare, adică lung, foarte lung. Da, pentru că a fost destul de lung acela. Și mergeți la ZZRowling96 pentru că luna ce vine o să facă live și o să fie super tare. Mergeți la el, dați like, abonați-vă, tot ce trebuie, apăsați pe clopoțel, știți deja asta. Bun, și stați să văd așa. Mai sunt, hai că zombii sunt aici. Îmi place arma asta pentru că dintr-un headshot deja mor. Într-un headshot. Wow. Deci a fost ciudată treaba. Bun, haide să-mi schimb totuși pistolașul ăsta, că poate că fac ceva și cu el. Aoleu, apoi nu mai fac nimic cu pistolașul, dă arma mare că e jale. Câine. Wow, ce rapid l-am omorât pe ăsta. Bun. L-am omorât pe toți. Hopa. Bun, în raft v-am spus o să fac o serie mare și am făcut 20 de abonați. Super tare, vă mulțumesc foarte mult. Sunteți cei mai tari abonați de pe planetă. Opa. Ce naiba? Mamă, ce m-am gândit că ăla e un zombie, trunchiul ăla de copac. Bun. Mai avem oameni și aici. Da, sunt obișnuit să zic bun ca la raft, știu. Știu asta, doar că nu știu de ce am asemenea obișnuință în care să zic bum de 1000 de ori. Femeie zombie. Eu nu înțeleg de ce, mi se pare mie sau așa este. Femeile zombie sunt mult mai înalte. X. Nu, vreau să mă duc aici. Și vedeți, acolo avem combustibil și dacă ne se termină combustibilul, nu mai mergem nicăieri. Și am mers acum în 3 zone deodată. Și da, s-ar putea să rămân fără combustibil o vreme, doar că nu contează asta, ne facem rost rapid și mergem în misiuni. Da, și sunt misiuni și mai interesante decât aceasta. Aceasta a fost doar să omor zombii și să am grijă. Dar vedeți, aici misiune interesantă. Wow, super. Cu turete, frumos. Mamă, ce figură e. Da, deci ador asta, sincer, ador acum asta. Chiar e fain joculețul, deci chiar vi-l recomand. Nu știu, dacă aveți canale de YouTube, n-am crezut că poți să tragi de acolo zombiule, pardon. Dacă aveți canale de YouTube, chiar jucați-vă, este super interesant și îți dă o stare super faină. Bun, ce-mi place cum încarcă omul ăsta tureta. Da, eu sunt pasionat, să zic așa, de armată, nu știu de ce, îmi place foarte mult, îmi plac armele și tot felul de chestii de astea, doar că la tine, zombie, tu ești mort de mult. Wow, am mai avut o misiune stil ăsta, doar că era cu turete de la în care nu
nu trăgea așa rapid, era o turetă de aia, o bombă, în stil bomba, deci apăsai așa și bum, trăgea foarte tare. Și da, am crezut că nu o să mai fie asemenea. Trage, așa. Am crezut că nu o să mai fie asemenea misiuni cum a fost aia, pentru că a fost destul de interesantă. Trage. Bun. Nu dau exagerat de mult damage zombie ăștia, dar totuși dacă n-ai grijă, te pot omorâ. Bun, i-am omorât și pe astea doi și... Aoleu, se alarmează iarăși partea a treia, adică cea mai mare parte. S-ar putea totuși ca să nu scap de aici. Câine tâmpitul, nu ai murit? Mori. Bine, deci haideți că o să trag acum plus continuu, mă mai interesează, mă duc așa, pac, ăla a murit acolo. Mai sunt și pe partea asta, mai sunt. Dar chiar e ciudat joc, adică nu ciudat, adică este și ciudat, dar nu știu cum să mă exprim. E fain așa, e... Cine l-a făcut a avut o inițiativă destul de bună și ceea ce îmi place este că este pe stil coronavirus ca oamenii și măști de alea pentru a nu fi zombificați și îmi place așa de mult pentru că și în viața reală poartă oamenii măști. Bun, am făcut misiune complete, dar acum mă duc acasă instant pentru că nu mai am atâta viață și încă îmi trebuie, să zic așa. Da, pot să dai și bandaje, pot să arunc și bombe, dar că aici n-am avut ocazia pentru că am făcut totul cu acea turetă minunată și mă enervez un pic aici că face loading-ul ăsta, dar n-am ce să-i fac, asta este. Bun, mergem de la acest om, pentru că de la acest om am luat misiunile și ne luăm bănuții de aici pentru că a fost destul de greu și era să murim. Da, deci omule, ne trebuie bănuții, da? Așa, hai odată. Bun, și stați așa să văd eu. Wow. Da, deci putem să mergem iarăși, doar că vreau să mă duc undeva. Stai să mă duc la acest moș. Bun. Nu, stai. Este așa. Bine. Bun, și să mă duc să... Aici e un fel de spital, să vă prezint un pic. Aici e un fel de spital, aici e un fel de grădină. Mini-grădină, să zic așa. De acolo emisiunile, de la ăsta luai emisiunile alea mai mici. Aici, credeți-mă că habar n-am ce este, nici nu mă lasă să intru. Aici este un om care habar n-am ce face. Aici cred că omul ăsta este în scaun cu rotile și n-are cine să-l ducă. Aici este toaleta, iar aici este locul din care ți iei tot felul de chestii. Vedeți, de la cheile astea care nu știu ce fac, până la arme, la grenăzi, la tot ce vrei tu. Bun, avem aici niște arme super interesante, doar că nu am bani pentru așa ceva. Eu o să-mi iau oricum asta. Și vreau să văd aici, nu pot lua un medkit. Nu mai am bani. Aoleu, cine mă pot să stric eu toți banii? Da, hai că e ok, cât de cât. Stai așa, omule, că n-am vrut să vin la tine aici. Bun, aici așa, mamă, câte chestii am. Ba, uitați că am și un medkit. Asta e super bine. Bun, stați așa. Și să mai mergem într-o misiune. Harta și, wow, avem 3 locuri. Haideți să mergem la asta și după ce în cealaltă și în cea de... Nu am vrut să apăs pe butoanele astea, ce mă enervează. Haide să mergem odată. Că și am apăsat pe butonul ăla să mă conectez cu Facebook-ul din greșeală. Scuzați pentru asta. Bun, haide odată. Fă-ți loading-ul că mă enervezi. Așa. Chiar e enervant loading-ul ăsta care trebuie să-l faci așa. Oh, what the fuck, iar aventuretă. Iar aventuretă. Iar este foarte interesant. Să vedem cum trage această turetă. Bun, tot așa trage. Cred că este tot aceeași misiune, da? Să ghicesc, doar că poate e un pic mai diferită, dar că nu o să tai partea asta, să bine știți. O să... What the fuck? Femeie tâmpită, ce ești tu? Adică femeie zombie tâmpită, ce ești tu? Încât te pui cu mine care am zis mai tu ureta și mă omoră păriu.
îți mor. Am viață 1%. Gata, m-am dus. Oricum, cam atât și cu acest episod. Nu uitați acolo să apăsați pe butonașul de like, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!